Matei 27. După ce duminica trecută am vorbit de pregătirea Marelui Paște, în duminica aceasta, sărind un capitol, vorbim despre jertfirea Marelui Miel de Paște, a Domnului Iisus Hristos. Și pentru că El este mielul de Paște, așa cum timp de 16 secole fiecare miel trebuia inspectat ca să fie fără cusur de parte bărbătească, nici Domnul Iisus Hristos, mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii, n-a scăpat de această inspecție. Am văzut duminica trecută că l-a inspectat în primul rând marele preot. Și singura vină pe care au găsit-o este că se numea pe sine Hristosul Fiului Dumnezeu. Dar ce se caute la Pilat cu acest capăt de acuzare? Și de aceea au trebuit să dea o tentă politică, se face pe sine împăratul iudeilor. Și așa ajunge înaintea lui Pilat, cum vom vedea astăzi. Dar am văzut că acest Paște nu se întâmpla doar pe pământ, ci și în locurile cerești. Și de aceea mielul de Paște trebuia inspectat în primul rând de cel căruia urma să-i zdrobească capul. Vrășmășie voi pune între tine și femeie, între sămânța ta și sămânța ei, aceasta îți va zdrobi capul, tu îi vei zdrobi călcâiul. Observați, toată lupta ținea de planurile spirituale, de cele duhovnicești. Și pentru că mielul acesta era mielul lui Dumnezeu, pe care el îl aducea ca jertfă, nici mielul lui Dumnezeu nu putea să treacă fără a fi inspectat. Și toate aceste lucruri se întâmplă în lumea spirituală prin moartea și învierea Domnului Iisus Hristos. Dar nu uitați, bătăliile nu erau pe pământ, ci bătăliile erau în lumea spirituală. Sămânța femeii Hristos, mielul lui Dumnezeu, trebuia să învingă într-un fel pe cel care ne-a furat domnia pe pământ, acolo în grădina Edenului. Cu toate că bătălia era în lumea spirituală, practic rezultatul ei ne vizea în mod direct pe noi. Domnul Iisus Hristos, ca al doilea Adam, ca unul dintre noi, dădea o bătălie în locul nostru și pentru noi. Ascultați ce spune Pavel în Coloseni, capitolul 2, versetele 10 și 15. Voi aveți totul de plin în El, care este capul oricărei domnii și stăpâniri. Dar de ce este El capul oricărei domnii și stăpâniri? Pentru că a dezbrăcat domniile și stăpânirile și le-a făcut deocare după ce a ieșit biruitor asupra lor prin cruce. Într-adevăr, bătălia care se dădea de acest mare Paște avea dimensiuni cosmice, dar implicațiile acestei bătălii ne viza în mod direct pe noi, pe mine și pe tine. Și cu asta dați-mi voie să întorc pagina în capitolul 27. Dacă ar fi să-l împart, aș putea să-l împart în două blocuri de text. Primele 15 versete, Iisus înaintea lui Pilat, inspectat de el, judecat de el, dovedit nevinovat de Pilat. Apoi urmează răstignirea și, interesant, la răstignirea Domnului Iisus Hristos, evenimentul în sine este tratat foarte superficial în mai puțin de două versete, ca și cum nu asta l-ar fi interesat pe evanghelistul nostru. Dar din cele două blocuri de text aș vrea să extrag câteva lucruri care se cer explicate. Și dați-mi voie să plec din prima parte. Iisus înainte de Pilat, când s-a făcut ziua, preoții cei mai de seamă și bătrânii norodului au ținut sfat împotriva lui Iisus ca să-l omoare. L-au legat, l-au dus, l-au dat în mâinile dregătorului Pilat. Așa începe capitolul 27. Ajuns în fața lui Pilat, el este întors pe față și pe dos. Ești împăratul iudeilor? Da, sunt. Dar știți ce spun ceilalți evangheliști? Domnul Iisus completează, împărăția mea nu este din lumea aceasta. Atunci împărat tot ești, dar sunt. Eu pentru aceasta am venit să mărturisesc despre adevăr. Dar ce e adevărul? Și după discuția cu Domnul Iisus Hristos, Pilat iese afară și spune, eu nu găsesc nicio vină în el. Știa că l-au dat din pismă în mâinile lui. Cu toate acestea, incitați de marii preoți, poporul strigă, răstignește-l! Dar ce rău a făcut? Răstignește-l, au zis ei. L-a scos pe Baraba alături de Iisus și a zis, pe care din cei doi să slobozesc? Pe Baraba, au strigat ei. Ce să fac cu Iisus? Să fie răstignit.
După ce l-a bătut, l-a declarat nevinovat înaintea lui, spălându-și mâinile în fața întregului popor. Eu sunt nevinovat de sângele de prihănitului acestuia. Treaba voastră! Ascultați cuvintele poporului. Sângele lui să cadă asupra noastră și asupra copiilor noștri. Sângele lui să cadă asupra noastră și asupra copiilor noștri. În Roman, capitolul 11, versetul 32, Dumnezeu, spune Pavel în Romani, a închis pe toți oamenii în neascultare pentru ca să aibă îndurare de... Eram la Arad, la Maranata, vorbeam tocmai despre lucrul acesta și în timp ce am ajuns să aibă îndurare de, o voce din sală a strigat, de unii! Am înțeles că era o problemă de soteriologie, doctrina mântuirii era în discuție și în vremea aceea, și probabil că lucrurile nu s-au stins nici astăzi, era o dispută între calvinism și arminianism. Unii pretind că ispășirea este totală și a dat fiul ca răscumpărare pentru toți. Alții zic, nu, răscumpărarea este limitată. Este limitată la unii, la cei care vor fi mântuiți. Și argumentul celor din urmă pare logic. Dumnezeu, în tot înțelepciunea și tot știința Lui, nu va risipi sângele scump al Fiului Său pe cei care oricum vor respinge mântuirea. Sună bine. Întrebarea este dacă adevărul acesta este și susținut de Scriptură. Și recitesc textul. Dumnezeu a închis pe toți oamenii neascultare pentru ca să aibă îndurare de toți. Dumnezeu voiește ca toți oamenii să fie mântuiți, să vină la cunoștința adevărului, că este un singur Dumnezeu, un singur mijlocitor între Dumnezeu și oameni, omul Iisus Hristos, care s-a dat pe sine însuși ca preț de răscumpărare pentru toți, spune Scriptura. Atunci când Dumnezeu îți spune o dată, de două, de trei ori, de cinci ori același lucru, schimbă-ți teologia, lasă Scriptura să vorbească. Dar dacă El s-a dat pe sine însuși ca preț de răscumpărare pentru toți, spuneți-mi, ce au înțeles ei din ce au rostit cu gura lor? Sângele Lui să cadă asupra noastră și asupra copiilor noștri. Dacă ar fi priceput aceste cuvinte și ar fi dat peste gură, dragii mei. Priviți istoria lui Israel care a urmat. Mii de ani de istorie, tragediile prin care au trecut. Întrebarea mea, să aibă oare toate acestea face cu cererea lor? Sângele lui să cadă asupra noastră și asupra copiilor noștri? Nu cu mult timp înainte, ultima vorbire a Domnului Iisus Hristos din Matei, capitolul 23, în care rostește 8 vaiuri peste ei și peste cetatea sfântă. El vine și le spune în câteva versete, 33 la 35, șerpi, pui de năpârci, cum veți scăpa voi de pedeapsa ghienei? De aceea, iată, vă trimit proroci, înțelepți, cărturari, pe unii veți omorâ și răstigni, pe alții îi veți bate în sinagogile voastre și îi veți prigoni din cetate în cetate ca să vină asupra voastre tot sângele nevinovat vărsat pe... Cum adică? Dar ascultați cum continuă textul. De la sângele neprihănitului Abel până la sângele lui Zaharia, fiului Barachia, pe care l-ați omorât între templu și altar. Tot sângele nevinovat care a fost vărsat pe pământ. În Apocalipsa, capitolul 18, vorbindu-se despre căderea Babilonului, un pseudonim pentru Ierusalimul apostat, textul spune, acolo a fost găsit sângele prorocilor și a sfinților și a celor care au fost junghiați pe pământ. Dragii mei, există o singură cetate pe toată planeta aceasta care s-a încărcat cu toată vinovăția pe care Hristos a venit să o plătească prin sângele Lui. Ierusalimul. Sângele Lui să cadă asupra noastră și asupra copiilor noștri. Dar cât de greutate are sângele Lui Hristos? Acolo unde s-a mulțit păcatul, harul s-a mulțit și mai mult. Cu alte cuvinte, toate păcatele omenirii nu pot echilibra balanța pe care Dumnezeu a așezat sângele Fiului Său. Și atunci când ai cerut ca sângele Lui să cadă asupra ta,
și asupra copiilor tăi, ai cerut toată vinovăția lumii acesteia să cadă peste tine și Dumnezeu să te judece pentru ea. Grele cuvinte. Dar pentru că Iisus știa că nu le pricepeau, până și pe cruce s-a rugat pentru ei: Tată, iartă-i, că nu știu ce fac. Dar problema este serioasă, nu doar pentru ei, ci și pentru noi. Și de aceea m-aș întoarce puțin în această primă secțiune din carte să urmăresc proporțiile de text. Foarte interesant, Matei acordă un jumătate de verset. Dacă adaug toate lucrurile, când au ajuns pe Golgota, pe dealul căpățânii, au dat să bea fiere și vin și le-a gustat și a refuzat lucrul acesta, după care l-au răstignit, atât spune. Și sub cruce au împărțit hainele printre ei și pentru cămașa lui i-au tras la sorți. Nici măcar un verset, l-au răstignit. Atât despre moartea lui, dar 12 versete despre batjocurile la adresa lui. Și când cineva îl batjocorește pe Hristos, întoarce spatele lui Hristos, neînțelegând jertfa lui Hristos, o calcă în picioare, el ca și cum ar cere cu propria lui gură sângele lui să cadă asupra mea și asupra copiilor mei. 12 versete de batjocuri. Îl batjocoreau ostașii. Îl batjocoreau marii preoți și preoții și trecătorii și nici tâlharii. Despre tâlharul care s-a pocăit, Matei nici măcar nu pomenește. Cine era cel batjocorit? Întrupatul Fiul al lui Dumnezeu. Cel despre care Ioan în prologul Evangheliei spune: la început era cuvântul, cuvântul era cu Dumnezeu, cuvântul era Dumnezeu. El era la început cu Dumnezeu, toate lucrurile au fost făcute prin El, nimic din ce a fost făcut n-a fost făcut fără El. Și cuvântul, Dumnezeu s-a făcut trup și a locuit printre noi, plin de har și de adevăr. Și noi am privit slava Lui, o slavă întocmai ca slava singurului născut din Tatăl. Sângele Lui să cadă asupra noastră și asupra copiilor noștri. Și implicațiile? Psalmul 110, versetul 1. Domnul a zis Domnului meu: șez la dreapta mea până voi pune pe toți vrășmașii așternut al picioarelor tale. Sau concluzia lui Pavel în Evrei, capitolul 10, versetele 28 și 29. Cine a călcat legea lui Moise este omorât fără milă pe mărturia doi sau trei martori. Cu cât mai aspră pedeapsă credeți că va lua cel ce va călca în picioare pe Fiul lui Dumnezeu, va pângări sângele legământului cu care a fost sfințit și va batjocori pe Duhul Harului. Batjocoritorii se încarcă cu toată vinovăția pe care a venit să o plătească Domnul Iisus Hristos. Și implicațiile acestui fapt este iadul, acolo unde se vor aduna toate nelegiuirile, toate păcatele omenirii, acolo îți vei trăi veșnicia. Că știm cine este cel ce a zis: a mea este răzbunarea și eu vă răspăti. Și în altă parte, Domnul va judeca pe poporul său. Grozav lucru este să cazi în mâinile Dumnezeului celui viu. În sângele lui Iisus Hristos există mântuire pentru unii, pedeapsă pentru alții. Dragii mei, niciun strop din sângele scump al întrupatului Fiul lui Dumnezeu nu se va risipi. Pe unii va mântui, pe alții va condamna pentru eternitate. Tu alegi, eu aleg. Țineți minte poezia lui Ioanid? Și acum Iisus, cel condamnat, azi El te întreabă: da sau nu? Eu am spus da și am fost iertat. Eu am spus da, dar tu. Să neglijez jertfa imensă a Fiului lui Dumnezeu. Vă întreb, putea face Creatorul mai mult pentru creatura Lui decât a făcut? Nu există păcat mai mare.
când Domnul Iisus vorbește în camera de sus ucenicilor despre venirea Duhului Sfânt, zice, când va veni El, va dovedi lumea vinovată în ce privește păcatul, neprihănirea și judecata. În ce privește păcatul, fiindcă ei nu cred în mine. Necrezând în mine, ei cer ca sângele vărsat să cadă asupra lor și asupra copiilor lor. Dacă cobor în a doua parte a textului nostru, la răstignirea Domnului Iisus Hristos și la implicațiile ei, după ce a fost judecat, declarat nevinovat de Pilat, l-a dat în mâinile lor, eu sunt nevinovat de sângele neprihănitului acestuia, treaba voastră, i-au pus crucea în spinare și l-au dus să-l răstignească. A fost răstignit pe lemn în locul tău și în locul meu. Și în agonia lui a văzut cum cerul se întunecă deasupra lui. Textul spune, la ceasul al șaselea până la ceasul al nouălea a fost întuneric peste toată țara. Și pe la ceasul al nouălea Iisus a strigat cu glas tare, Eli, Eli, lama sabachthani, Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Întunericul care s-a lăsat peste țară a întărit în sufletul lui convingerea că tatăl a trebuit să-și întoarcă fața de la el. Acolo în Ghețiman s-a încărcat cu toate păcatele omenirii și Dumnezeul de trei ori sfânt n-a mai putut să privească la el și până și universul, dragii mei, a început să plângă. Întunericul sublinia dureros tăcerea cerului. Iisus a strigat iarăși cu glas tare și și-a dat Duhul. Când au venit să le zdrobească fluierele picioarelor, Iisus murise. El n-a murit stingându-se ca ceilalți răstigniți, ci și-a dat Duhul. Pentru că Tatăl i-a spus, poți să-L dai sau poți să-L iei. Nimeni nu-mi ia viața. Era o moarte voluntară în locul tău și în locul meu. Dar în momentul în care Hristos și-a dat Duhul, a vorbit cerul. Și îndată, perdeaua din lăuntrul templului s-a despicat în două, de sus și până jos. Pământul s-a cutremurat, stâncile s-au despicat, mormintele s-au deschis și multe trupuri ale sfinților care muriseră au înviat. Au ieșit afară din ele și după învierea lui au intrat în cetate și s-au arătat multora. Două aspecte care se cer explicate. În primul rând, semnificația ruperii perdelei de sus și până jos și în al doilea rând deschiderea mormintelor și învierea multor sfinți. Dați-mi voie să le iau pe rând. Ruperea perdelei dinaintea templului. Iisus a strigat iarăși cu glas tare și și-a dat Duhul și îndată perdeaua din lăuntru templului s-a rupt în două de sus și până jos. Ruperea perdelei are o triplă semnificație. În primul rând este un semn din partea lui Dumnezeu, apoi este un semn pentru preoți și pentru noi. Dați-mi voie să le iau pe rând. Oare ce a vrut să spună Dumnezeu prin ruperea perdelei dinăuntrul templului? În Sfânta Sfintelor era chivotul mărturiei. Și chivotul mărturiei era tronul lui Dumnezeu. Vechiul Testament îl numește cel ce șade între heruvimi. Pe scaunul îndurării, pe capacul ispășirii, acolo era tronul lui Dumnezeu, cel ce șade între heruvim. Priviți cortul întâlnirii, am altarul, ligianul, pe urmă Sfânta și Sfânta Sfintelor și Sfânta Sfintelor este chivotul pe care l-ați văzut și Dumnezeu șezând între heruvim.
dacă privesc ruperea perdelei din perspectiva lui, este ca și cum Dumnezeu, cel ce șade între heruvimi, a trecut prin perdeaua din lăuntru și a rupt-o de sus și până jos să se grăbească să iasă în întâmpinarea fiului său. Eli, Eli, lama sabachthani, Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Sunt aici, fiule. Țineți minte că în apa botezului, după ce a fost botezat Domnul Iisus Hristos, adică după ce în mod voluntar s-a identificat cu păcatele întregii omeniri, s-a deschis cerul și a vorbit: acesta este fiul meu prea iubit în care îmi găsesc toată plăcerea. Dragii mei, la fel, după ce și-a dat Duhul, a vorbit Dumnezeu prin ruperea perdelei de sus și până jos, prin ieșirea lui în întâmpinarea fiului său. De ce? Pentru că întreaga lui viață, Domnul Iisus, Fiul lui Dumnezeu, a făcut din voia Tatălui mâncarea lui de fiecare zi. Pentru că, practic, în momentele cele mai grele, când El a zis, sufletul meu este tulburat, și ce voi zice? Tată, izbăvește-mă din ceasul acesta. Dar tocmai pentru aceasta am venit până la ceasul acesta. Tată, proslăvește numele Tău. Și s-a auzit un glas care zicea, l-am proslăvit și îl voi mai proslăvi. Da, în primul rând, ruperea perdelei este un semn din partea lui Dumnezeu, dar era un semn pentru preoți. Mai întâi, Caiafa, preoților, rolul vostru s-a încheiat. Caiafa nu mai este nevoie ca odată pe an să intri în Sfânta Sfintelor în numele întregului popor. Drumul s-a deschis pentru toți cei ce cred în mine. Preoților, nu mai este nevoie de mijlocirea voastră, pentru că s-a ratificat noul legământ. Conform profeției din Ieremia, capitolul 31, versetele 31 la 34. Dar toate aceste lucruri, dragii mei, ne vizau în primul rând pe noi. Și aici s-ar fi încadrat și marele preot și preoții. Dacă ar fi recunoscut, cel puțin după învierea lui Hristos, că El este Hristosul, Fiul lui Dumnezeu. Dar care este câștigul nostru prin ruperea perdelei sau ce-a vrut să ne comunice Dumnezeu prin lucrul acesta? Ascultați ce spune textul în Evrei, capitolul 9, versetele 7 și 8. După ce descrie partea din tâi a cortului, zice, dar în partea a doua intra doar marele preot o dată pe an și nu fără sânge, pe care l-aducea întâi pentru păcatele lui însuși și pentru păcatele din neștiință ale norodului. Prin aceasta, Duhul Sfânt arăta că drumul în locul preasfânt nu era încă deschis. Câtă vreme perdeaua din lăuntru era la locul ei, câtă vreme sta în picioare cortul din tâi, drumul în locul preasfânt nu era deschis, pentru că perdeaua simboliza zidul păcatului care l-am ridicat între noi și Dumnezeu, și Dumnezeu a trebuit să ne alunge din prezența Lui și să trăim în pribegie întreaga noastră istorie. Dar în Evrei, capitolul 9, versetele 11 și 12, Pavel continuă: dar Hristos a venit ca un mare preot al bunurilor viitoare, a trecut prin cortul acela mai mare și mai desăvârșit, care nu este făcut din mâini, nu este din zidirea aceasta, și a intrat odată pentru totdeauna în locul preasfânt. Dar nu cu sânge de țap și de viței, ci cu însuși sângele său, după ce a căpătat o răscumpărare veșnică. Domnul Iisus Hristos, prin moartea Lui, a deschis o cale nouă și vie spre casă pentru oricine va crede în El. Și-a dat Duhul și, îndată, perdeaua din lăuntrul templului s-a rupt în două, de sus și până jos. Ca și cum Duhul ar fi vorbit din nou: vă puteți întoarce acasă. Dumnezeu Tatăl vă așteaptă cu brațele deschise, ca Tatăl pe Fiul risipitor. Astfel, dar, fraților, fiindcă prin sângele lui Iisus avem o intrare slobodă
în locul preasfânt, pe calea cea nouă și vie, pe care ne-a deschis-o El, prin perdeaua dinăuntru, adică trupul Său. Și fiindcă avem un mare preot pus peste casa lui Dumnezeu, să ne apropiem cu o inimă curată, cu o credință deplină, cu trupurile curățite și spălate, cu apă curată și cu trupurile, cu inimile stropite de un cuget, curățite de un cuget rău. Să ținem fără șovăire la mărturisirea nădejdii noastre, căci credincios este Cel ce a făcut făgăduința. Perdeaua din lăuntru este ultima vorbire a lui Dumnezeu pentru omenirea întreagă. Ne putem întoarce acasă. Dar textul nostru precizează un lucru foarte interesant legat de învierea multor sfinți în momentul în care Iisus Hristos și-a dat Duhul. Iisus a strigat iarăși și și-a dat Duhul. Pământul s-a cutremurat, stâncile s-au despicat, mormintele s-au deschis și multe trupuri ale sfinților care muriseră au înviat. Au ieșit din morminte și după învierea Lui au intrat în Sfânta Cetate și s-au arătat multora. Ce vrea să spună Matei? Pentru mințile noastre mai întâi se ridică o întrebare. Să fie oare posibil așa ceva? Să fi fost oare posibil așa ceva? Că la moartea Domnului Iisus Hristos, multe trupuri ale sfinților care erau oase și ulcele, să învie și să iasă din morminte? Depinde care este sistemul meu de referință. Dar dacă sistemul de referință este învierea lui Lazar, încep să am îndoieli legate de îndoielile mele. Pentru că cel care guvernează istoria este cel ce zice și se face, poruncește și ce poruncește, ia ființă. Spuneți-mi, dacă prin cuvânt au fost create toate lucrurile, era suficient ca Dumnezeu să rostească un singur cuvânt și Ezechiel 37 să se adune la oaltă înaintea ochilor celor de atunci? Și cel puțin câteva trupuri ale sfinților să iasă din morminte, să intre în cetate, să arate multora? Care să fie rostul acestui tablou în desfășurarea evenimentelor? În primul rând, este un semn profetic, din nou cu o triplă semnificație. În primul rând, anunță învierea Domnului nostru Iisus Hristos și secvența evenimentelor care o vor însoți. În al doilea rând, demonstrează efectul lucrării spășitoare a Domnului Iisus Hristos. Și în al treilea rând, prezice învierea escatologică, lucrarea viitoare a Domnului Iisus Hristos. Dați-mi voie să le iau pe rând. Anunță învierea lui Hristos, punând înaintea noastră secvența evenimentelor care vor însoți acest adevăr. Atunci când citim despre învierea celor din morți, sunt cel puțin cinci lucruri pe care le spune textul. În primul rând, un cutremur de pământ, apoi mormintele s-au deschis, morții au înviat, au intrat în Sfânta Cetate și s-au arătat multora. Aceleași cinci lucruri sunt adevărate în aceeași ordine la învierea Domnului Iisus Hristos, ca și cum ar prezice, ar prefigura, ar anunța învierea Domnului Iisus Hristos. Ascultați doar primele două versete din capitolul următor, din Matei capitolul 28. La sfârșitul zilei sabatului, când se lumina înspre ziua din tâi a săptămânii, Maria Magdalena și cealaltă Marie au venit să vadă mormântul. Și iată că s-a făcut un mare cutremur de pământ, căci un înger al Domnului s-a coborât din cer, a prăvălit piatra de la ușa mormântului, adică a deschis mormântul și a așezut pe ea. Nu-i așa? Dacă citim capitolul următor, vedem exact cele cinci lucruri în aceeași ordine. Cutremurul de pământ, deschiderea mormântului, învierea celui mort, intrarea în cetate și timp de 40 de zile arătându-se multora. Ca și cum Dumnezeu ar fi trimis un prim semn, o primă degustare acestui adevăr. Ce rost are tabloul acesta?
În primul rând, anunță învierea Domnului Iisus Hristos. În al doilea rând, demonstrează efectul lucrării spășitoare a Domnului Iisus Hristos. Demonstrează efectul lucrării spășitoare a Domnului Iisus Hristos. Textul nostru spune, și aș vrea să subliniez ce scrie, multe trupuri ale cui? Ori noi știm din Scriptură că existau sfinți în Vechiul Testament, care în ascultare de Dumnezeu, prin ascultarea credinței, au fost primiți, dar numai în anticamera cerului, pentru că păcatele lor fuseseră trecute cu vederea, nu fuseseră plătite încă de sângele întrupatului Fiul al lui Dumnezeu, care aștepta întruparea. Deci trupurile multor sfinți care muriseră au înviat. În Roman, capitolul 4, versetele 24-25, se spune că Iisus Hristos, Domnul nostru, a fost dat din pricina fără de legilor noastre și a înviat din pricina că am fost socotiți neprihăniți. A fost dat din pricina fără de legilor noastre ca plată pentru fără de legile noastre, dar învierea Lui este dovada faptului că plata a fost primită de Dumnezeu. Jertfa a fost desăvârșită. Și de aceea, toată lucrarea neterminată din Vechiul Testament este finalizată acum prin jertfa desăvârșită a întrupatului Fiu al lui Dumnezeu. Dați-mi voie să recitesc textul din Evrei, capitolul 9, versetele 11. De data aceasta aș duce citirea până în versetul 15. Dar Iisus a venit ca mare preot al bunurilor viitoare și a intrat, a trecut prin cortul acela mai mare și mai desăvârșit, care nu este făcută de mâini, adică nu este din zidirea aceasta, și a intrat în locul preasfânt, odată pentru totdea, în locul preasfânt, dar nu cu sânge de țap și de viței, ci cu însuși sângele său, după ce a căpătat o răscumpărare veșnică. Căci dacă sângele taurilor și al țapilor și cenușa unei vaci stropită peste cei întinați le aduce curățirea trupului, cu cât mai mult sângele lui Hristos, care prin Duhul cel veșnic s-a dus pe sine însuși ca jertfă fără pată lui Dumnezeu, vă va curăți cugetul vostru de faptele moarte ca să slujiți Dumnezeului cel viu. Dar citiți cu mine versetul 15 dinaintea noastră. Și tocmai pentru aceasta El este unui legământ nou, pentru ca și acum recitesc, pentru ca prin moartea Lui, pentru răscumpărarea din abaterile făptuite sub legământul din tâi. Legământul din tâi, dragii mei, este tot Vechiul Testament. Observați, Hristos Iisus moare în primul rând pentru sfinții din Vechiul Testament, pentru cei care erau în anticamera cerului cu situația neîncheiată, pentru că păcatele nu fusese răplătite încă cu sângele întrupatului Fiul al lui Dumnezeu. Cei ce au fost chemați să capete veșnica moștenire care le-au fost făgăduită. Moartea Domnului Iisus Hristos pregătește învierea tuturor sfinților la venirea Lui. Dar tabloul acesta este doar o degustare a ceea ce urmează. Sunt cel puțin două exemple care sugerează felul în care lucrează Dumnezeu. Știți ceva de Anania și Safira? Cum de-ați îndrăznit să mințiți pe Duhul Sfânt și au căzut morți înaintea lui Dumnezeu în momentul acela și el și ea? Spuneți-mi, cum ar fi fost istoria că Dumnezeu să nu-și fi tras mâna înapoi? La fel s-a întâmplat și acum. La moartea Domnului Iisus Hristos, când El și-a dat Duhul, pământul s-a cutremurat, stâncile s-au despicat, mormintele s-au deschis și multe trupuri ale sfinților care murseră au înviat. Dar este doar o pârgă, o degustare, o prezicere a ceea ce urmează să vină.
Domnul Iisus Hristos, prin moartea Lui, a operat în mod automat, retrospectiv, toate cererile depuse înaintea Lui Dumnezeu prin credință în vechiul legământ. Dar ca eu și cu tine să avem parte de sângele Lui Hristos, noi trebuie să o acceptăm prin credință. Așa cum ei au acceptat-o, nu prin vedere, ci prin credință, noi acum privim înapoi la crucea Domnului Iisus Hristos. Care-i rostul învierii morților? În primul rând, anunță învierea Domnului Iisus, în al doilea rând, demonstrează puterea ispășitoare a lucrării Domnului Iisus Hristos. O degustare pentru ceea ce urmează să vină. Și în al treilea rând, o prevestire a învierii eschatologice, a lucrării viitoare a Domnului Iisus Hristos. Însuși Domnul Iisus a vorbit despre lucrurile acestea. Ioan capitolul 5, versetele 25 la 29. Adevărat, adevărat vă spun că vine ceasul și acum a și venit. Când cei morți vor auzi glasul Fiului lui Dumnezeu și cei ce vor asculta vor învia. În textul nostru, primul este sutașul. Când a văzut cele întâmplate, a zis, cu adevărat, acesta este Fiul lui Dumnezeu. Un altul în aceea zi a fost unul dintre cei doi tâlhari și Domnul Iisus îi spune, adevărat îți spun, astăzi vei fi cu mine în rai. Dar versetul 28 din Ioan 5 continuă, nu vă mirați de lucrul acesta, căci vine ceasul. Și interesant, Domnul Iisus nu spune și acum a și venit. Vine ceasul. Când cei din morminte vor auzi glasul Fiului lui Dumnezeu și vor ieși afară din ele, cei din morminte vor auzi glasul Fiului lui Dumnezeu și vor ieși afară din ele. Cei ce au făcut binele vor învia pentru viață, cei ce au făcut răul vor învia pentru judecată. Iar în marele capitol al învierii, Pavel îi întreabă pe corinteni, dacă Hristos a înviat, cum zic unii dintre voi că nu este o înviere a morților? Dacă nu este o înviere a morților, nici Hristos n-a înviat. Și dacă n-a înviat Hristos, voi sunteți încă în păcatele voastre și cei ce au adormit nu vor învia niciodată, sunt pierduți. Dar acum Hristos a înviat, pârga celor adormiți. Dați-mi voie să trag concluziile. După ce am vorbit despre pregătirea Marelui Paște, în capitolul 27 stăm în fața jertfirii Marelui Miel de Paște, a Mielului Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Și din textul nostru am legat de trei aspecte. În primul rând, de cererea norodului. Sângele Lui să cadă asupra noastră și asupra copiilor noștri. Și apoi de răspunsul lui Dumnezeu la strigătul Fiului Său de pe cruce. Perdeaua s-a rupt în două, de sus și până jos. Ca și cum cel ce șade între heruvimi a trecut prin perdea să se grăbească în întâmpinarea Fiului Său. Și apoi ne-am oprit lângă acest tablou ciudat în care în momentul morții lui Hristos s-a demonstrat puterea ispășitoare a jertfei Lui și multe trupuri ale sfinților au înviat. Dar din pricina naturii textului a trebuit să insist pe o abordare explicativă și mă întreb cu ce să plec de acasă de aici. În primul rând, cu înțelegerea acestor lucruri. Dar ca să încerc să mă apropii un pic de viața mea, ar trebui să mă opresc în dreptul la două personaje. Sfârșitul capitolului 26 vorbește despre lepădarea lui Iuda. Începutul capitolului Petru. Începutul capitolului 27 vorbește despre căința lui Iuda și sinuciderea lui. S-a dus, s-a spânzurat. Foarte interesantă este asocierea acestor două texte. Dar ce-i foarte interesant este că între Petru și Iuda, între cele două tablouri, Matei sau Duhul lui Dumnezeu strecoară doar două versete. Versetul 1 și 2 din capitolul 27.
Când s-a făcut ziua, marele preot și bătrânii rodului au ținut sfat împotriva lui Iisus ca să-l omoare. L-au legat, l-au dus, l-au dat în mâinile tregătorului Pilat din Pont. Dacă iau cele două versete și încerc să completez tabloul de mai înainte, observ că între Petru și Iuda, cele două versete aduc jertfirea, răstignirea Domnului Iisus Hristos. Cu alte cuvinte, văd o secvență de tablouri. Văd, în primul rând, cum se numesc lepădarea lui Petru. Un accident, probabil, indus de frică, de prea multă mândrie, de prea multă încredere în sine. Dar cum se numesc gestul lui Iuda? Doi evanghelii spun, Satana a intrat în el și a ieșit să-l vândă pe Iisus, să-l dea în mâinile mai marilor norodului. Când a văzut că este trimis la junghiere, textul spune, Iuda s-a căit și s-a dus la marii preoți și a zis, am vândut sânge nevinovat, luați-vă înapoi arginții, treaba ta, i-au zis ei. Dar secvența de tablouri mi-aduce aminte de o altă secvență de tablouri din Numeri, capitolul 20 la 24. În capitolul 20, Moise este în fața stâncii, poporul este într-un fel însetat și strigă la Dumnezeu răzvrătindu-se și Dumnezeu îi spune, vorbește stâncii. Moise n-a fost foarte atent și în loc să vorbească stâncii, zice, vom putea noi, întoarce reflectorul spre sine și lovește stânca. Și gestul lui îl costă neintrarea în țara promisă. Un accident. Capitolul 22 la 24 vine Balam, plătit de Balac, să blesteme poporul. Și el începe de scântecele de pe vârful munților și Duhul lui Dumnezeu, într-un fel, nu-l lasă și rostește o binecuvântare. Am un accident pe de-o parte și aș asocia accidentul cu accidentul lui Petru și am o manipulare a lumilor spirituale și acolo l-aș asocia pe Iuda. Dar ce în capitolul, în versetul sau în capitolul 21? Este șarpele de aramă. Și Domnul Iisus Hristos în Ioan spune, după cum a înălțat Moise șarpele în pustie, tot așa trebuie să fie înălțat și Fiul omului. Pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viața veșnică. Frații mei, dacă într-adevăr Dumnezeu a închis pe toți oamenii în neascultare pentru ca să aibă îndurare de toți, jertfa lui Hristos poate rezolva și accidentele din viața noastră și manipulările lumilor spirituale. Cu alte cuvinte, jertfa lui Hristos ar fi fost suficientă și pentru Petru, și pentru Iuda. Care a fost diferența dintre ei? Iuda s-a căit, a fugit la marii preoți, le-a aruncat înapoi cei 30 de arginți și a zis, am păcătuit, am vândut sânge nevinovat. Ba, când ai recunoscut că ai păcătuit și ești vinovat înaintea lui Dumnezeu, ce faci? Dacă ți iei soarta în propriile tale mâini, te duci și te spânzuri. Așa a făcut Iuda. Petru, în toată agonia, așteptând învierea lui Hristos, în momentul în care au zis, este Domnul, s-a încins, a sărit în apă și a fugit la Hristos. Și a fost iertat. A fost iertat. Petru și Iuda, și pentru unul și pentru altul, sângele ar fi fost suficient. Depinde ce fac cu păcatele mele. Și lucrul acesta aduce la încheiere să subliniez importanța istorică a morții și învierii Domnului Iisus Hristos. Oare la întâmplare, în Evanghelia după Matei, Domnul Iisus vorbește de nenumărate ori despre moartea și învierea Lui în capitolul 16, 17, 20, 21, 26. De ce să repete Dumnezeu de atâtea ori
acest adevăr, dacă n-ar fi absolut crucial pentru oricare dintre noi. Și era absolut crucial pentru că împlinea profeția din Isaia, capitolul 25, versetele 6-8. Domnul oștirilor pregătește tuturor popoarelor pe muntele acesta un ospăț. Un ospăț de bucate gustoase, un ospăț de vinuri vechi, de bucate gustoase și miezoase, de vinuri vechi și limpezite. Și pe muntele acesta, în lătura măhrama care acoperea toate popoarele, în lătura învelitoarea care înfășura toate neamurile, nimicește moartea pe vecie. Ce scrie mai departe? Domnul Dumnezeu șterge toate lacrimile sau lacrimile de pe toate fețele și îndepărtează de pe tot pământul ocara poporului meu, poporului său. Da, Domnul a vorbit. Moartea și învierea Domnului Iisus Hristos așează cadrul pentru punerea în scenă a pildei nunții fiului de împărat. Un împărat a făcut nuntă fiului său și a trimis să cheme pe cei invitați la ospăț. Dar ei au zis, boii pe care i-am cumpărat sunt mai importanți decât invitația împăratului, ogorul pe care l-am luat, negustoria pe care tocmai am pornit-o. Dragii mei, în felul acesta ne socotim sângele lui Hristos și cerem asupra noastră și asupra copiilor noștri sângele vărsat pentru păcatele omenirii. Când împăratul a auzit refuzul acestora, a trimis pe robii lui la răscrucea drumurilor. Aduceți-i pe toți! Și sala de ospăț s-a umplut de oaspeți. Împăratul a intrat să-și vadă oaspeții și a zărit acolo un om care n-avea haina de nuntă. Prietene, cum ai intrat aici fără haina de nuntă? A zis slujitorilor lui, luați-i, legați-i mâinile și picioarele și aruncați-i afară, unde e plânsul și scrâșnirea dinților. Mulți chemați, puțin aleși. Prietene, cum ai intrat aici fără haina de nuntă? Țineți minte poezia lui Ioanid? Și nu ostașilor prin sorți cămașa albă și-o dădu, ci tuturor. Dar tu? Nu porți și fără ea toți suntem morți. Și eu și tu. Și acum Iisus cel condamnat, azi El te întreabă, da sau nu? Eu am spus da și am fost iertat. Eu am spus da, dar tu?